deasupra unui sat. O ceață deasupra unui sat, da? Tu cum te vezi pe tine? Mă văd. Nu te Eu vezi. văd în fața mea. Ok, mergi mai aproape ca să-ți dai seama ce este. Mergi, intră în acel sat și vezi unde ești. Ești într-o amintire de-a ta trecută, ești într-un viitor. Întreabă-ți sinele, conectează-te cu sinele tău și află de la el răspunsuri. Sinele cel adevărat. Cer lucrul ăsta universului, da? Și să-ți dea răspunsuri. Ce răspuns primești? Sunt deasupra unui sat. Este noapte. Lumine prinse la ferestre. Și eu sunt deasupra. Deasupra satului sunt acele valuri de fum. Nu pot vedea ce se întâmplă în sat și de ce sunt acolo, dar când am întrebat sinele, de după deal a ieșit soarele. Este ca la răsărit. De la ce este acel fum? Poți să te apropii mai mult să vezi? Începe să dispară fumul. Era ca și cum ar fi fost de la sobe, de la horn. Acum începe să se lumineze. S-a luminat. Deci ești ziua, înțeleg, da? A răsărit soarele, e lumină în sat. Ce fac oamenii acolo? Văd doar case. Satul este practic încă în întuneric, dar în fața mea se face lumină. Da. Este ca și când ai duce lumina în acel sat, da? Da, da. Ok. Unde sunt oamenii? Îi vezi? Văd doar clădiri întunecate, cu luminițe mici la ferestre. De ce sunt întunecate? De ce vezi satul întunecat? De ce e atâta întuneric acolo și tu în zona ta ai lumină? Da, de unde vin eu, practic e ca și cum ai aduce o lumânare aprinsă în întuneric. Încă nu văd oameni, dar începe să fie lumină în jurul meu. Practic, de trec, parcă dispar acele clădiri întunecate și din partea dreaptă e ca și cum ar fi o coloană de lumină care dizolvă acel întuneric. De unde vine acea coloană de lumină? Este și ea din interiorul satului? Adică este altă energie acolo care luminează sau tot tu luminezi? Eu vin cu lumină. Când mă apropii de sat, oraș, că sunt clădiri și mai înalte, unde ajung, practic dispar acele clădiri, se dizolvă și vine lumină. Eu vin odată cu lumina. Ești singură? Nu mă văd, simt doar lumina. Nu văd în jurul meu nimic. Am soarele în față și de unde eu vin înspre sat și făcea coloană de lumină și mai am puțin și s-a dizolvat satul cu totul. Ești în misiunea ta? Asta este misiunea ta, să aduci lumina în întuneric? Asta am simțit de prima dată. Este o imagine din viitor?
Dintr-o viață trecută sau prezent? Simt că e acum. Deci este acum, da? Ești pe Terra? Așa pare. La început părea ca și cum aș fi fost deasupra unei nave mari care avea sclipirile acelea la ferestre, după care s-a materializat pe pământ când am văzut dealul. Ce este curios că nu văd copaci, doar clădirile. Ești într-un oraș de pe Terra? Ai putea să-l identifici? Unde sunt numai clădiri, să spunem, și nu este verdeață, nu vezi copaci? Pentru că este posibil să fie și așa ceva. O zonă în care sunt multe construcții, unele în altele, și atunci verdeața aproape că nu se distinge. Deci în jurul orașului sunt dealuri doar cu iarbă, doar cu vegetație măruntă. Acel sat Cătu în oraș este practic înconjurat de dealuri. Este ca o depresiune, dar nu văd vegetație înaltă, doar iarbă. Dar Deci, o pârjolită cumva uscată, nu deci și pe dealuri nu vezi copaci, vezi tot iarbă. da, e golaș. Um, S-a întâmplat ceva cu copacii? De ce nu-i vezi? Mi-arată. Du-te înainte de momentul în care ești acum. Vezi dacă s-a întâmplat ceva și copacii au dispărut. Mi-arată că au tăiat, au defrișat. Tăierea copacilor are legătură cu întunericul pe care l-ai văzut? Acum văd câțiva bărbați care taie copacii, dar sunt în umbră. Ai putea identifica orașul și anul? Dacă primești informații. 1997 văd. Cum? 1997. Unde? Asta nu văd. Ok. Mergem mai departe. Hai să vedem, după ce aduci lumina și începe să se lumineze și dispare acel întuneric, chiar și clădirile care sunt foarte întunecate, ce observi mai departe? Mă conduce lumina să merg undeva. Am ajuns într-o zonă foarte împădurită, cu un lac în mijloc. E foarte frumos. Mm? Sunt pe vârful unui deal, munte, și e o pădure densă, verde, frumoasă. E un lac alimentat de un râu care vine din munți. Mai vezi oameni acolo? Nu, este doar pădure și apă. Unde sunt oamenii? Că nu i-ai văzut nici în sat sau oraș, cum ai spus, când era întuneric, nici aici unde este o zonă frumoasă. Nu mi-arată. Nu-ți arată. De ce ești în această imagine? Întreabă sinele ce vrea să-ți arate cu imaginea asta. Dacă vor continua, va ajunge pustiu. Vor dispărea oamenii. Este o atenționare, deci este
ceva simbolic ți-a arătat, da? Când dispar oamenii și întunericul, ce frumusețe rămâne. Deci ți-a arătat când dispar oamenii care au creat atâta rău naturii, începe și întunericul să dispară odată cu ei și rămâne acea zonă frumoasă, da? Da. Care n-au reușit să o atingă, putem să spunem, sau care se recrează acum. Regenerează. Se Pământul Da. se renaște cumva. Am văzut o barcă pe lac. Sunt două persoane în barcă, dar e foarte mică. Vreau să mă apropii acolo să văd. Sigur că da. Du-te și vezi ce este cu acele două persoane pe lac și ce reprezintă ele. Am încercat să mă apropii, dar au dispărut. De ce? Unde au dispărut? Au urcat, parcă i-a tras o energie cu tot cu barcă în amonte, pe râu. Și din amonte vine o lumină puternică. E ca o zonă protejată acolo. O să merg acolo. Ok. Am intrat, am trecut prin lumină și e ca o poiană cu câțiva oameni, câțiva mai mulți îmbrăcați în alb, cu aură roz de lumină. Sunt îmbrăcați cu haine lungi albe, ca și cum ar fi cămășile acelea ale preoteselor. Mm. Da, văd și fetițe, se joacă pe o pajiște acolo. E o zonă, cumva, parcă treci printr-un portal de lumină și acolo e o zonă protejată. În ce dimensiune ești? Ca și nivel de conștientizare. Scrie mare 7D. Pe cer scrie 7D. Sunt din cei pe care ai simțit că sunt în întuneric și au ajuns acolo sau asta este o zonă separată de tot ce ai văzut? Nu mi-arată asta. Cred că sunt cei care au lucrează pentru a menține energia. Pentru că văd un cerc cu copii și femei care se țin de mână și practic creează unde de lumină aurii cu incandescență roz și mențin energia acelui loc. Ei mențin numai energia acelui loc sau lucrează și pentru zonele de întuneric pe care le-ai văzut? Trimit lumină și din acel loc curge, odată cu apa, curge acea energie în zona aceea frumoasă. Am început să văd în jurul acelui cerc, energia unicornilor, căluți sunt. E o zonă de poveste. Da, așa pare. Este o realitate divină? Există sau este o imagine din imaginația ta?
că ți-ai dori așa ceva. Există acea zonă? E reală? Mi-a apărut instant. Cred că există într-o altă dimensiune. Să primești un răspuns exact. Dacă este într-o altă... Ai spus că este un 7D, da? Deci este altă dimensiune. Este pe o altă linie temporală? Acea realitate, ea există? Oamenii trăiesc acolo? Au corp fizic, cum îi vezi tu? Au corp fizic. Sunt subtili și înalți. În jurul acelui spațiu se învârt niște linii fine de lumină, ca un curcubeu, dar mult mai fin, mult mai plăcut, mai calm. E ca și cum e un cerc ca o sferă de protecție în jurul lor. Sfera asta de protecție și-au făcut-o ei sau au primit-o de la univers? Pentru că sunt într-o dimensiune înaltă. Din cercul acela pleacă energie către acea sferă și mai departe. Sunt tot terani? Sunt de pe Terra? Sau sunt din galaxie, din univers, sunt alte rase? Nu cred că sunt umani. Au asemănare, dar fețele lor sunt cu ochii mai mari și mai ovale fețele. Apropie-te de unul din ei și întreabă-l ce rasă sunt și pe ce planetă ești, dacă este o planetă acolo. Nu mă pot apropia. De ce? E ca și cum ar fi o oglindă, o sticlă între mine și ei. E ca și cum aș vedea de după o sticlă tot ceea ce văd. De ce este sticla respectivă? Și-au pus o protecție. Deci până să mă apropii, vedeam totul foarte clar. În momentul în care am început să mă apropii, se ascund. E ca și când tu ai fi un pericol pentru ei? Nu te lasă? E descoperiți. Nu vor să fie descoperiți? De ce? Încă nu e momentul. Și când va fi momentul? 5. Mi-arată 5. Nu știu ce 5. Spune-le să-ți mai dea un element ca să înțelegem. Pentru că ești acolo cu un scop. Nu te-ai dus fără din întâmplare. Avem niște informații de aflat de la ei. Să ni le dea. Poate este în misiunea lor și să ne ajute cu niște informații. Ce anume avem noi de făcut ca să ajungem la ele și să ne lase să comunicăm, fără să fie, bineînțeles, interferați, adică dacă acea oglindă s-ar da la o parte, ei au impresia că vor fi interferați, adică tu vii cu o energie mai joasă și atunci își pierd ei din puritatea lor.
De ce este situația asta și nu ne lasă? Dacă noi vom aduce lumină, vom susține tot ceea ce mi-au arătat. Acea pădure, acel lac, totul ține de noi. Ei sunt aici să ne ajute, dar așa cum eu am făcut lumină, mergând spre sat, noi asta trebuie să facem. Asta vine mesaj. Ce înseamnă 5? S-a dizolvat 5. Dar oglinda a rămas. În momentul în care le-am cerut să-mi arate mesajul, s-a dat deoparte. Și oglinda. Dar nu mai văd doar energii, coloane de lumină care curg peste mine. E ca și când tu ai ajuns acolo ca să vezi de unde vine lumina, de unde ai luat-o. Ei s-au materializat, să spunem, în corpuri ca să poți să-i distingi. Da, și acum sunt în mijloc, practic, și din cer coboară peste mine fire, ca un duș energetic de culori pastelate, foarte frumoase. E o energie foarte plăcută, foarte calmă, ca un duș călduț vara. Cam așa e senzația. E o pace, o liniște, deosebit ceea ce simt. Și curg acele valuri de lumină. În mijloc sunt într-un corp ca un înțelept în mijloc, cu părul alb și urechile ascuțite. Curge lumină peste acel înțelept. Deci ești în corpul lui, da? Da. Ce are să ne transmită? Doamne, e atât de cald și de plăcut. Asta fără durere, fără totul foarte, foarte în pace, în liniște, în iubire. Simt o iubire. Asta îți arată stările. Da, stările. Cât de frumos este, cât de plăcut poate să fie să nu simți niciun fel de durere. O să reușim și noi, pământenii, să ajungem la starea asta? Spune că da, dacă vom lucra. Dacă vom face ceea ce ne-au arătat să facem. Să aducem lumina aceea necondiționată, fără să aștepți rezultat. Deci, prin munca ta, fără să aștepți răsplată, vei primi răsplata de acolo. Deci tu ești în locul de unde aduci lumină, de unde aduci pace, de unde aduci iubire necondiționată. Acolo m-au chemat. Eu am venit peste oraș cu lumină, cu coloană de lumină. Și m-au dus, m-au tras spre acel loc. Ca să-ți arate de unde vine lumina, da? Da. Și pacea. Ce legătură ai tu cu locul respectiv? Ai mai fost acolo? Locul de lumină vorbesc. Unde sunt aceste suflete înalte, da? De nivel 7D. Ai mai fost acolo? Ai mai avut legătură cu ei? Văd o familie. Văd o fetiță care urmărește
o luminiță ca un licurici. Deci în fața acelei preotese, să-i spun așa, peste care curge dușul de lumină, s-a deschis ca o poieniță micuță și am văzut familie, nu văd pe ceilalți, îi simt în jur, dar văd o fetiță care urmărește un licurici, o luminiță ca un licurici. E foarte frumos acolo, e foarte armonios. Te identifici cu cineva din acea familie? Încă o dată că nu s-a înțeles. Acea fetiță, Tu ești, da? da, da, e foarte frumușică. Câți ani are? Aproximativ 10 ani. Pe părinții tăi îi recunoști în cineva din viața ta de azi? Nu recunosc pe nimeni. Părinții fac parte din acele energii înalte pe care le-ai văzut? De acolo? Sunt părinți. Este o familie de surori, cumva. Nu cu mamă-tată. Sunt pur și simplu energii frumoase, au nasul ascuțit, ochii mari și urechile ascuțite. Dar sunt plăcuți la vedere, nu creează disconfort când te uiți la ei. Cum apare diferențierea asta de vârstă? Deci tu te vezi ca o fetiță, alții sunt mai mari. Mai înalți, da. Sunt Adică să le spunem adulți, da? Da, dar nu adulți bătrâni. Până la ce vârstă îi vezi? Cam în jur de ce vârstă este maxim? Adică poți să vezi așa ca o majoritate, să spunem toți sunt în jur de 30-40, adică nu vezi 70-80, nu vezi... 20-30 de ani, cam așa, sunt foarte tineri. Singurul în vârstă, chiar bătrân, aș spune, este cel care mi-a arătat Înțeleptul, da? Da, Câți ani simți că are? mulți, cred că sute. El este singurul cu sute de ani? Da. Da, e singur și aici toți ceilalți parcă s-a oprit timpul peste ei. De ce apar așa? Doar el cu sute de ani pentru că este înțelept și ceilalți la 20-30? Așa sunt structurați? Mai puțin mai multe amănunte poate aflăm despre cum funcționează. Pentru că ai văzut și fetița, cum apar ei, cum se înmulțesc, să spunem. Dacă sunt și copii, sunt până la 20-30 și un singur înțelept. Care e organizarea lor, să spunem așa? Fac cum vor? Își iau trupuri așa cum vor? Nu, așa este felul lor, așa se materializează. El le arată practic trecerea timpului, dar pentru ei, pentru a menține acea stare de bine, de sănătate, rămân la vârsta cea mai bună pentru a-și putea îndeplini misiunile. Când nu apar afecțiuni și... Deci pentru ei s-a oprit timpul de evoluție în corp, iar înțeleptul le arată practic cum este vârsta care trece practic prin tine. Așa simt. Din scântei se nasc acei copii. Din scântei? Fițele acelea, da. Adică, acum, da, spune? Se juca fetița
În mijloc am văzut un bebeluș, în mijlocul scânteiei. Un bebeluș înfășat, ca un cocon. Și scânteile de unde vin? Sunt în jur, peste tot. E ca și cum sare jar din foc, dintr-un foc mare, și ies scânteile acelea și acele scântei sunt în jurul acelor tineri și deasupra apei se materializează, se fac bebeluși. Sunt crescuți de toți membrii sau sunt ai cuiva anume? În mâinile fetiței este acea scânteie. Este foarte micuț, îl ține în cele două pălmuțe. Practic, fiecare ajută, contribuie la creștere. La apariția unui nou suflet, să spunem, Da. din acea scânteie. Că vor ei sau pur și simplu apar? E ca o joacă. E ca și cum te-ai juca cu licuricii. În momentul în care ating acele scântei cu degețelele, au degete foarte lungi, se materializează, dar totul e deasupra lacului. Practic iau energie din apă. E o apă, parcă e o argintie, așa. Și acolo se adună în jurul, la malul acelei ape și se joacă cu acele scântei și în momentul în care le ating, acele scântei vin în palmele lor, practic. Înseamnă că pot aduce multe suflete așa. Adică apariția lor acolo este foarte rapidă și pot veni mulți. Da, mă uit să văd în cât timp cresc bebelușii. Da? Practic, după ce l-am văzut ca un cocon în palmele fetiței, a sărit practic și s-a făcut un băiețel. Așa, și îl vezi bebeluș, îl vezi parcă este în scutece și îl vezi și crescând imediat? Da, deja a ajuns la vârsta fetiței. Fetița cam câți ani are? Că ești tu, da? Dacă zic bine, în jur de 10 ani. În cât timp ajungi la 20-30 de ani? În cât timp vrea. Când vrea. Deci acolo înțeleg că nu există timp până la urmă. Fiecare nu se mai pot întoarce la stadiul de bebeluș sau copil, dar pot să crească la vârsta maturității, să spun așa, când vor, când își dau intenția. E foarte frumoasă, are pe frunte un colier. Așa sunt toți? Nu, mi-arată că pot lua forme. Pot să schimbe fața. Cum vor. Inițiat cum erau și acum m-am apropiat și mi-arată ca un chip de înger. Nu mai are urechi ascuțite și nasul ascuțit. Adică urechile ascuțite și nasul ascuțit este specific lor, să spunem, dar pot să se schimbe cum vor. Da, pot să-ți arate și mai plăcut de atât. Și dacă au ajuns la 20-30 de ani, nu se mai pot întoarce la cei 10 ani. Nu, rămân așa. Nu pot da timpul înapoi. Dar pot să-l oprească să nu mai înainteze. Deci au învățat cum să lucreze cu timpul. Da.
noi putem ajunge în zona lor? Tu poți să ajungi pentru că ești din familia asta. Dar ceilalți pământeni de pe Terra pot ajunge și ei acolo? Mă întoarce înapoi la prima imagine deschisă. Deci mesajul ăsta este prin muncă. Munca noastră interioară, că despre asta vorbim. Da, că lumina din interior venea. Da? Ai spus că e vorba de 7D. Noi acum suntem în procesul de ascensionare să ajungem pe un 5D. Deci mai avem niște etape până să ajungem în acea zonă. De unde inițial era 3D. Acea zonă întunecată, unde tu te-ai dus cu lumina. Da. După că... Da? 5 mi-arăta zona în care am ajuns. Înainte de oglindă. Deci mai avem de lucrat până la 5D. Și dacă trecem de 5D, se dă deoparte sticla și putem ajunge acolo. Cum este acel 5D? Ca între două lumi. Lumea în care ești deasupra pomilor și îți place acolo și ești văd cumva ca un drum creat de energii care curg ca o spumă colorată. Sunt pe acel drum și sunt practic între cele două lumi, între 5 și 7D. Partea asta este din nou oglinda pusă să-mi arate, iar în partea stângă, iar în partea dreaptă este 5D-ul cu acel lac, cu pădure, dar nelocuită. Pentru că încă oamenii nu au ajuns acolo. Au ajuns acolo, da. Deci ni se pregătește ceva foarte frumos, asta simt, se pregătește foarte frumos, îmi dau la mile, ce frumos. Dar mai avem mult se simte foarte multă rezistență. Oamenii nu vor să înțeleagă. Asta vine mesaj acum. Ridică-ți, te rog, vibrația, da? Ridică-ți, te rog, vibrația, că oamenii nu vor să înțeleagă, am înțeles, ai coborât cumva în zona lor și vezi că totuși sunt pe negativ destul de mulți. Tot corpul sunt furnici în tot corpul meu și mi s-au umplut ochii de lacrimi. Oamenii trebuie să se trezească. Oamenii trebuie să se trezească, să lucreze cu inimile lor. Lumina din inimă vine. Din inima mea era lumină. Ei trebuie să se trezească, să iubească natura, să se iubească între ei. Văd că trebuie să se îmbrățișeze, dar îmbrățișare sinceră. Și în momentul în care încep să se îmbrățișeze, se luminează toți. Și mi-arată săgeata așa spre acea pădure frumoasă. Dacă oamenii se trezesc și o să respecte tot ce au în jurul lor, să respecte ce au în jurul lor. Drumul către acel 5 și încă este oglinda către 7D. Deci putem ajunge acolo, dar totul ține de munca noastră. Cât s-au trezit? Pentru că sunt care s-au trezit și lucrează cu ei. Cât la sută din populația Terei s-a trezit? Mie acum mi-arată 7%. Atât de puțin? 7%. Și 7 este pe negru. Este un fir auriu în mijloc, dar este înconjurat de negru. 100% este pe drum. Pe acel drum între 7 și 5D. Cum adică 100% sunt pe drumul ăsta? Deci,
este desenat 7% pe drum, pe acel drum pe care l-am descris, între 7D. Dar mi-arată 7 este pe partea de întunecat, 100% pe partea de lumină. Nu înțeleg ce vor să-mi spun acum. Da, e puțin confuză informația. Deci, cei 7% treziți îi vezi pe drumul care merge spre 5D, înțeleg. Da. Unde este întunericul ăsta pe care tot îl vezi? Încă pe Terra. De ce este dat întunericul? De suflete. De modul lor de a gândi, de a acționa, de a se manifesta prin tot ceea ce se întâmplă? Oameni, da. Sunt foarte mulți care au adus lumina ca și tine și lucrează cu lumină și trimit sferele și fac meditații și ridică vibrația terei. De ce totuși sunt atât de puțini? Pentru că mulți sunt preocupați de terapii, de a își ridica nivelul de conștientizare, de a-și curăța energiile. Acum au înțeles foarte mulți. De ce? Întrebarea mea vine, de ce totuși sunt atât de puțini? Pentru că vezi o preocupare la foarte mulți și foarte mulți lucrează în grupuri și duc lumina mai departe, că știu despre această lumină și știu că au misiunea asta. Îmi spune că din toți cei mulți care lucrează au parte de ego. Nu o fac cu sinceritate. Adică lumina lor nu este pură, nu este curată, nu este pentru oameni, fără a avea, că sunt, de asta spun, sunt mulți care lucrează fără să știe nimeni că ei lucrează și trimit lumină pe Terra, da? Deci acolo nu e ego, pentru că nu vor să fie cunoscuți, lucrează, cum s-ar spune, din umbră. 7% din toți cei care lucrează sunt cei care lucrează din umbră și nu vor să știe nimeni că ei lucrează. Apropierea noastră de 5D înseamnă că este foarte lungă, adică mai avem mult de așteptat ca să înțelegem? Totul ține de noi. Poate fi aici acum și poate fi un drum foarte, foarte lung. Este nevoie de o masă critică, să spunem, care să fie într-adevăr pură, cum sunt cei 7%? Ar trebui un procent anume? Cât mai mulți. Nu-mi dă procent. Cu cât mai mulți. Dar cu cei 7% nu înseamnă ascensionare? Ba da, că ei erau pe drum, cei 7%. Mai au puțin și li se dă oglinda deoparte. Și ei pot ajunge în acel 5D, da? Chiar în 7 sunt exact pe drum. Sunt pe acel drum care separă 5D cu 7D. Adică ei au trecut și de 5D, înțeleg? Da. Dacă sunt pe acel drum. Ei înseamnă și mai sus de 5D. Eu întreb acum cum ajung majoritatea în 5D în prima etapă. Mai sus vorbești de cei 7%. Între 5 și 7, aici într-adevăr e și mai mult de lucru, pentru că ai ajuns în etapa de 5 și mergi mai departe. Deci sunt și cei care au trecut și de 5D și merg mai departe în acel 7D pe care l-ai văzut, unde ai fost și tu ca și fetiță, familie, tot ce ai văzut, toate imaginile. Eu vorbesc pentru această primă etapă.
Da, am zis, prin iubire necondiționată și prin trezirea noastră interioară, putem ajunge aici acum în 5D sau poate fi drumul foarte lung. Asta este, deci de prima etapă vorbim și de fapt se identifică cei 7%, înțeleg, care au ajuns, au trecut și de 5D. Alt procent nu mai vezi. 37% mi-apare. Ok? 30% din cei care sunt pe drum spre 5D. Așa, uite acum e mai bine ceva, da? Deci te-ai dus direct la o informație înaltă, da? Cei care deja aveau acces la 7D, dar și etapa asta de a ajunge la 5D e importantă, nu? Da, dar trebuie să stopăm răutate. Asta vine. Oamenii sunt întunecați. Oamenii trăiesc în emoții. Frică vine. Mhm. Oamenii sunt, îi văd nu, ca niște omuleți, practic, de smoală. Parcă curge smoala pe ei. Sunt gândurile lor, fricile, neîmpliniri. Dar în momentul în care se apropie unii de alții, parcă se dezbracă de acea smoală, de acea haină neagră și devin luminoși. Devin luminoși când se îmbrățișează cu sinceritate. Practic, mi-arată acum, se îmbrățișează și iese lumină din ei. Îmbrățișarea asta se face cu cineva de lumină, ca să se curețe cumva și ei de smoala respectivă, că dacă sunt doi care sunt întunecați, nu se Da, întâmplă nimic. da, deci acum văd o fată îmbrăcată cu acea cămașă albă, îmbrățișează pe cineva din omuleții aceia, este mai înaltă că se încovoiază ca să-l îmbrățișeze și iese lumină, practic se vede cum se dizolvă acea haină neagră și se luminează. Efectiv, țâșnește practic din mijlocul lor o coloană de lumină spre cer și se luminează în jur. E ca și cum ai pune o lanternă în mijlocul camerei și cineva o aprinde și reflectă lumina în întuneric. Așa văd. Câte fete de genul ăsta sunt pe Terra ca să îmbrățișeze toți pământenii și să se transforme toți în lumină și să-și curețe gândurile? Pentru că înțeleg că acum sunt portaluri deschise pentru ființele de lumină, da? Fata în alb este o ființă de lumină venită din 7D, să spunem. Și Cea care are părul alb, ok, n-are al nostru. S-a făcut un cerc mare, așa, dar e un cerc mare în care ființele de lumină țin de mână, practic, pe acei omuleți. Nu-mi dă procent. Deci noi suntem, înțeleg, într-un plin proces de lumină, pentru că aceste ființe la care tu ai avut acces, ca făcând parte și din rasa lor, pentru că și tu ai venit cu lumină aici, înseamnă că și ele pot veni aici și printr-o simplă îmbrățișare să-i curețe pe acei omuleți întunecați de smoală, de gânduri, de tot ce au negativ. Da, ei vor să ne îmbrățișeze, vor să îmbrățișeze umanii, dar umanii opun rezistență, puțin vin.
puțin vin. În momentul în care vii, în momentul în care începi să ai încredere, te lași îmbrățișat, ascensiunea este imediată. Exact fracțiune de secundă cât am văzut o îmbrățișare, dar foarte greu vin spre lumină. De asta ai spus că nu există timp într-un fel, pentru că dacă tu primești această îmbrățișare acum, tu acum ai ascensionat. Da. Totul este să ai încredere. Cum au oamenii, cum capătă încredere? Pentru că, vezi tu, oamenii de pe Terra au fost foarte mult timp mințiți, păcăliți, manipulați de o falsă lumină. Puterea exemplului. Puterea exemplului. Lumina atrage întunericul prin puterea exemplului. Vreau și eu să fiu acolo. Când îi stârnești curiozitatea. Adică dorința ta de a fi în lumină, dorința ta de a ascensiona, de a cunoaște adevărul absolut, că despre asta vorbim, pentru a nu mai fi păcălit, adică să nu te mai duci în zona de minciună prin neîncredere, să ai încredere în lumină și lumina te va îmbrățișa. E puterea exemplului în momentul în care vezi pe cineva care ți-a trezit sau ți-a captat încrederea, dar te duci spre el că îți place ce vezi acolo. Place de acea persoană. Ți-a trezit curiozitatea și te duci spre el să îl descoperi, să vezi cum reușește să fie așa. Asta. Deci, cei treziți, cei de lumină, cei care trebuie să se deschidă, să nu le fie teamă să arate cum au ajuns să fie lumină. Asta mi-arată acum. Adică tu atingi o stare de bucurie, de fericire. Eu am mai spus să-ți alegi o linie temporală divină, o realitate divină, locurile pe care tu ni le-ai arătat. Să fii în acea zonă, atunci tu, tot interiorul tău se schimbă, primești această îmbrățișare de la lumină. Deci tu poți prin intenție să spui că primesc îmbrățișarea și vreau să ascensionez, vreau să merg mai departe, vreau să ies din zona de întuneric. În momentul în care tu îți manifesti toată intenția ta pură, curată, atunci, în acel moment, tu pur și simplu ai ascensionat. Deci nu mai ai nevoie de un timp, că să curăți, că să mai fac nu știu ce, că să mai lucrezi cu mine. Tu pur și simplu ești în acea energie. Și atunci, exemplul tău pot să-l urmeze și alții, da? Când te-ai deschis cu totul și te-ai acceptat și ai acceptat acea lumină, da, poți să te duci rachetă în 5D. Mi-arată acum, vine ca un val de, cum să-i spun, ca un skateboard, doar că prin aer. Și ca și cum te-ar teleporta în acea zonă de 5D. Dar până să ajungi să te deschizi, ființele care au venit ca să aducă lumina, trebuie să le arate că există și altceva. Să nu le fie teamă, să-și arate ceea ce fac, cu ce lucrează, cum lucrează. Pentru că sunt mulți treziți, dar le este teamă să arate că ei sunt treziți. Le este teamă să spună ceea ce fac ei și cum au ajuns să fie așa. Din cei treziți, într-adevăr, este o parte, dar majoritatea arată cum au ajuns acolo, pentru că vedem prin informațiile pe care le primim. Dacă te uiți, este plin peste tot de informații numai legate de lumină. Cum să fii acolo, cum să ajungi. Bun, că oamenii te mai cheamă la terapii, să te ajute, să înțelegi, să conștientizezi. Este partea a doua. Dar foarte mulți au înțeles cum să o facă, nu?
Nu, n-au înțeles. N-au înțeles. Cred că totul îi se cuvine, dar ei nu cred cu adevărat. E ca o iluzie, dar nu cred cu adevărat, nu simt cu adevărat. E iluzie pentru ei, nu știu cum să spun. Înțeleg, vrei să spui că mulți stau în iluzie, adică știu teorie, dar practica nu fac din inimă cu iubire. Da, spun, E ca o falsă lumină, să-i spunem. Deci mulți stau într-o falsă lumină, au înțeles procedeul, au înțeles ce să facă, dar totuși nu au ajuns la lumina adevărată. nu acceptă. Nu acceptă. E ca și cum ar citi o carte și rămâne în carte informația. Nu trăiesc. Nu lasă să curgă prin ei. Nu deschid inima. Inima neagră închisă. Deci sunt corpuri de lumină, visualizez, dar în mijloc mai este acea inimă închisă, neagră. Chiar văd lacăt. Prin ce este pus lacătul ăsta și de ce au inima închisă? Care este principalul motiv? Vorbim acum, deci nu mai vorbim de cei care n-au nici măcar informația, da? Pentru că acolo probabil că nici nu vor să asculte, nu vor să se ridice, sunt mulțumiți cu 3D-ul, cu partea materială și așa mai departe. Eu vorbesc de cei care chiar știu și sunt preocupați și spui că vezi lacăte multe pe inimă. Cum este pus lacătul? De ce inima nu este deschisă? Dacă știu atât de multe. De asta eu m-am legat de ceva fals. Adică parcă în exterior vor să arate că sunt lumină, că știu de inimă, că pot fi acolo și totuși nu o fac. De ce? Lacătul este pus cum desenăm noi virtual, să spunem inima, este pus lacătul agățat de vârful inimii în jos. Și inima este neagră. Este în jur totul e lumină, corpul este de lumină, o lumină aurie frumoasă, dar inima este neagră și cu lacăt. Trebuie să se deschidă să ofere. Să ofere nu doar pentru ei. Așa văd, așa simt. Când deschizi inima, oferi necondiționat tuturor. Ce anume să ofere? Tot ceea ce au ei. Din lumina lor, din cunoașterea lor. Dar să ofere sincer, fără să aștepte răsplată. Adică dai fără să ai așteptări. Exact. Fără să te gândești, uite, l-am ajutat pe cu tare și mi-a întors spatele. Nu te mai interesează lucrurile astea, tu pur și simplu oferi la toți. Oferi la toți care îți cer ajutorul sau oferi la toți că îl cer, că nu-l cer? La cei care vor. Deci, da. Dacă vrei să oferi cuiva și el nu-ți cere, pur și simplu am văzut din nou acea sticlă. Nu poți să treci de sticlă. Și se întoarce spre tine, nu e bine ce se întoarce. Da, vin ca și cum ai dat cu capul de un zid și se sparge energia. Așa văd. Oferi cuiva care nu cere, care nu este deschis. Acum văd o parte de întuneric și partea de lumină. Partea de lumină vrea să vină spre întuneric și se izbește de acel zid și se sparge, practic, și îi trebuie din nou lumină să susțină, să repare, să refacă acea structură. E ca o ploaie de meteoriți, așa, unde se sparge și afectează lumina când se sparge. Trebuie muncă să susțină, să refacă. Deci noi spunem că ducem lumina în întuneric. Da.
Dar trebuie să vină întunericul spre noi să o ceară. Deci nu în orice condiții putem completa. Dacă Adică nu primesc. am adus lumina, suntem cu ea, dar dacă o dăm întunericul și el nu cere și nu vine nici el în întâmpinarea noastră, se creează ca o oglindă spartă. Da, și nu afectează întunericul, asta vreau să spun. Tot pe cei de lumină îi afectează. E foarte important ce ai spus acum, da? Pentru că îl afectează pe cel de lumină, că văd și eu și primesc și eu informație acum, pentru că el trebuie din nou să-și refacă acea lumină. E ca și când s-ar împărți în mai multe părți pe care el trebuie să-și le adune și să se consolideze lumina ca să aibă puterea. El pierde din putere din lumină în întuneric când nu îi se cere. Am văzut când a venit lumina și s-a izbit de acea sticlă, Da? bobițele acelea de mercur, dacă mă exprim bine, e ca și cum ar curge acel mercur în lumină. Și noi putem să dizolvăm acel mercur, dar trebuie să dăm din energie, din concentrare ca să refacem, să putem dizolva acele metale care curg peste noi, să refacem structura, practic să devenim din nou compact și fără fisură. Deci se pierde energie multă și trebuie refăcută când vrei să te impui tu să duci lumină. În momentul în care vine spre tine și cere, practic se dezbracă de acea smoală instant și tu primești, pleacă acea coloană către cer și se întoarce. Deci e un schimb de energie, e foarte plăcut, foarte frumos și simți că te încarci. Eu așa am simțit, că mă încărcam. Dar în momentul în care m-am dus spre întuneric, s-a spart, ca și cum am dat cu capul și s-a spart capul. Bine, nu fizic, energetic vorbesc. Noi trimitem sfere cu conștiință cristică tuturor. Aici cum este? Te lovesc de acel zid. Deci nici asta nu e bine să trimiți peste tot. Nu ne afectează acele sfere, ele rămân pe acel zid, sunt care trec. Sunt care trec și urmăresc acum să văd unde se duc. Exact, adică să vedem fenomenul, pentru că este diferit între a trimite numai lumină în întuneric care se sparge, nu în regulă, pentru că întunericul nu a venit, da, să-ți ceară așa ceva, și să vedem ce se întâmplă cu sferele cu conștiință cristică când tu spui că le trimiți tuturor, trimiți planetei ca să ridici vibrația. Să vedem cu ele ce se întâmplă, te afectează pe tine când o faci? Nu. Dacă nu ți se cere. Deci sferele nu afectează, ci sunt, cum să explic, uterul mamei. Okay. Din afară trimite acele sfere, din afară, energia de lumină trimite acele sfere, ele practic se prind de acel zid cumva, este plin și pe o parte și pe alta. Sunt sfere care reușesc să treacă, dar stau agățate de acel perete. Puține pleacă, dar nu se întâmplă nimic. E prea puțin. E prea puțin ce se desprinde de zid. Sunt agățate ca, cum să zic, ca ciorchinii de struguri, una peste alta, una peste alta. Și pe o parte și pe cealaltă. Pe partea de lumină sunt multe, că e lumină compactă, e o lumină aurie, reușesc să treacă și pe partea cealaltă, nu atât de mult, dar sunt încă agățate pe zid, încă nu s-au desprins. Mai avem de lucru, așa îmi spune, mai avem de lucru să trimitem. Dar este bine, adică ajută întunericul, pentru că o parte din ele ajung. Da, ajung, puțin, foarte puțin, din tot ce este, văd așa, pot să le număr.
nu sunt multe, și lasă undă de lumină, dar nu e o lumină de aur cum e partea asta la altă. E o lumină din interior și practic e ca și cum sferele se murdăresc, adună negru deasupra, dar înăuntru este încă lumină. Este bine să le trimitem sau nu? Nu mi-arată asta. Doar că nici nu-mi zice nici că e bine, nici că nu-i bine. Dacă nu ni se cere, stai puțin să completez întrebarea, dacă nu ni se cer sfere de lumină, pentru că unii cer ajutor și spun trimit sfere conștiință cristică, da? Și atunci e regulă, pentru că ele ajung, este schimbul, dar când nu ți se cere și tu trimiți sferele de lumină, cu conștiință cristică, să spunem că despre ele vorbim, lumina am văzut ce se întâmplă cu ea, în situația în care trimitem fără să ni se ceară aceste sfere cu conștiință cristică în întuneric. Cum este situația aici? Adună întunericul. Lumina rămâne înăuntru și practic e ca și cum ar aduna întuneric și merg spre un foc ceva. Văd un foc. Ca un cuptor îndepărtat. Și acele sfere cu lumină în interior adună negru. Ele ca și cum s-ar murdări. Și merg spre acel cuptor. În acel curge o lavă, să-i spun așa. Practic acolo se purifică. Deci ele adună întunericul și îl duc spre acel cuptor pentru purificare. Lumina rămâne, da? Chiar dacă se murdăresc, e ca și când s-ar curăța după. Lumina rămâne în interior și după ce ajung în acel cuptor, curge o lavă, ca să-i spun așa, este o lumină vâscoasă care curge. Vreau să văd unde ajunge. Se întoarce pe Terra. Se întoarce pe Terra. Pe acea pădure din 5D. Deci se întoarce pe Terra curățată acea energie. Da. Trecută prin foc. Da, curge peste acea pădure. Dar nu ia foc pădurea, deci practic o hrănește cumva. În final este benefic să trimitem, da? Pentru că o parte din întuneric se curăță prin acele sfere conștiință cristică. Asta mi-a arătat. Foarte puțin trece, dar ce trece se întoarce. Se întoarce curățat, adică ele reușesc să ia acel întuneric, să-l transforme prin foc, să-l curețe, să ajungă din nou pe Terra curățat. Deci procesul ăsta ajută, atât cât este permis, pentru că noi tot timpul spunem să fie făcut cu voință divină. Da, sunt foarte multe sfere agățate. Foarte multe sfere. Foarte multe sunt pe partea de lumină, sunt destul de multe și pe partea de întuneric, dar încă sunt agățate de zid, încă nu s-au desprins. Pentru că nu sunt primite. Exact cum se întâmplă și cu energiile care vin acum prin portaluri. Cum ai văzut tu și acele ființe care aduc lumină, da? Prin îmbrățișare, schimbă energia celorlalți. Dar nu toți le primesc. Da, dar în momentul în care le primești cu inima deschisă, te transformi în lumină. Acum cei care ascultă sesiunea și se conectează cu aceste ființe angelice, putem să spunem, pline de lumină din 7D, cum le-ai văzut, și le cer așa acea îmbrățișare, apare o schimbare a energiei lor? Da, se transformă în lumină. Dacă este
cu sinceritate. Să o facă din inimă, cu intenție, să spună că sunt de acord cu îmbrățișarea luminii, pentru că acele ființe sunt de lumină. Da, le putem chema. Le putem chema. Dacă le chemăm, vin. Așteaptă să fie chemate și în momentul în care ești cu inima deschisă, fără niciun fel de teamă, deci trebuie să ne facem un duș energetic înainte de curățarea fricilor, adică în momentul în care ceri acelei ființe să te îmbrățișeze, să știi că s-a terminat tot, nu mai crezi. Deci pur și simplu închizi toată conexiunea spre frică, ură, teamă, ranchiună, deci toate cuvintele negative, totul, îmi arată cum se scurg prin vârful inimii și topesc lacătul. Deci în momentul în care vindeci astea și îmbrățișezi ființa de lumină, te transformi în lumină. De o frumoasă aurie. E foarte frumoasă imaginea, eu am înțeles-o, dar vreau totuși pentru că îmi vin acum parcă din spate am oamenii, să spunem, umanii, care au încă frică de ființele de lumină că ar putea să-i păcălească, așa cum au fost păcăliți atâta timp. Ființe de lumină false, de fapt, care erau reptilieni, care erau insectoizi sau, mă rog, tot felul de entități de întuneric care luau această formă. Cum să aibă încredere? Pentru că este foarte important să aibă încredere în această îmbrățișare de care vorbim. Ai spus că își fac un duș înainte de lumină, care să curețe toată negativitatea pentru a putea primi această îmbrățișare de lumină și a deveni lumină. Eu vreau să știu cum să facă să scape de îndoiala asta și să știe, pentru că eu le simt normal că sunt cu tine și știu că sunt adevărate și tot ce spui este adevărat, că am întrebat și eu, că sunt cu ai mei, ca să zic așa, cu toate ființele de lumină și este minunat ce ai văzut până acum și este adevărat. Cum să fie și ceilalți în zona asta de adevăr? Să aibă încredere în tot ce am spus până acum și să știe că așa este, că sunt ființele de lumină care într-adevăr ne ajută și sunt aici pentru noi dacă le chemăm, dacă avem încredere și dacă acceptăm această îmbrățișare. Cum să scape de neîncrederea? Pentru că, de fapt, neîncrederea asta, eu am văzut-o și când am mai lucrat, asta ne ține să nu evoluăm. Deci mie mi-arată acum o ființă de lumină. E o lumină aurie, are în vârf, în frunte, practic, are un ochi de lumină. Pentru cei care nu sunt pregătiți, te orbește. Deci asta mi-arată adevărul. Este ființa de lumină care, dacă nu ești pregătit, te orbește. Și vine în față și te îmbrățișează și simți acea bucurie că ești îmbrățișat de lumină. Și practic m-a cuprins acum, sunt în interiorul ei. În mod normal această lumină te-ar orbi. Dar mie îmi place ce simt. Pot să mă uit direct în acea sferă de lumină. Da. Deci și aici, ca să ajungi aici la această îmbrățișare, chiar dacă o ceri, ele sunt foarte puternice și tu dacă nu ești pregătit, te orbește simbolic, că nu înseamnă că îți pierzi vederea. Dar ce efect are asupra ta dacă nu ești pregătit? Unul care nu este pregătit și vrea să treacă peste etape, să spunem, ascultă acum sesiunea și spune, gata, vreau că uite ascensionez, dar el e plin de ură, de neiertare, adică n-a făcut nimic pentru el, nici o curățire, nu știe nimic, aude de această îmbrățișare. Care este efectul? Îmi arată acea ființă de lumină în față și mi arată un umanoid pregătit, spune el, îmbrăcat în acea cămașă albă
dar atunci când apare lumina, pune mâna, ridică practic mâna în fața ochilor să se acopere. Pentru că nu o poate primi, adică până la urmă se protejează, că realizează că e prea puternică, da? Dar nu-l afectează, dar dacă ajunge să vadă această lumină, știe că mai are de lucru. El se protejează, nu-l afectează, asta vreau să spun. Aha, ok. Mai are, practic când a ridicat mâna, haina a devenit maronie, nu mai este albă. Și e conștientizare că mai are de lucru. Este foarte important pentru toți testul ăsta, ca să spunem așa, pentru că le arată ce mai au de făcut. Da? Adică nu pot primi lumina pură, curată, dacă încă nu sunt pregătiți. Deci este, cum să spun, ca botezul universal, știi, când toți erau îmbrăcați în alb și se duceau în râul dragostei, dar tu trebuie să fii într-adevăr alb și curat ca să te duci în acel râu, pentru că altfel îl murdărești și pe el. Informația vine că ei nu vor să ne facă rău, vor doar să ne conștientizeze. Exact, da. Ei sunt în jurul nostru, îi văd aceste ființe de lumină, nici nu se mai disting, este ca un tot. Sunt deasupra, stau deasupra noastră, au mâinile întinse către noi, acel ochi strălucește practic și abia așteaptă, e ca un fremăt din acela de nerăbdare, hai odată, vino, așteaptă să-i chemăm. Acum văd că într-o depresiune, cu pomii înalți, noi suntem în mijloc, oamenii, sunt mici coloane de lumină pe aici, pe acolo, și acele ființe de lumină sunt deasupra noastră, practic au format ca un clopot, să-i spun așa, ca o sferă de energie de lumină deasupra noastră, e o sferă, nu se mai disting. Sunt atât de mulți, unul lângă altul. Au devenit compacți, practic, și se desprinde câte unul în momentul în care este chemat. De când sunt ei deasupra noastră? De mult. De mult, dar acum s-a închis clopotul. Deci dacă până acum ceva timp era ca un inel, acum s-a închis. Practic e și ca o protecție deasupra pământului. De ce acum s-a închis? Ce este diferit față de altă perioadă când ei oricum erau aici? Dar acum spui că s-a făcut ca un clopot, ca și o protecție deasupra pământului. A venit timpul? A venit timpul în care să ajungă mai repede la noi. Doar prin simpla intenție a ta, prin manifestarea ta, vreau și eu să fiu acolo. Dacă ești pregătit, ești acolo. Încă o dată, cât sunt pregătiți în acest moment să fie acolo? Cât la sută? 37, 3 și 7 e 3 se vede bine, parcă se dizolvă. Crește procentul. Pentru că mulți au înțeles și acum, din ceea ce am transmis. Informația s-a dus pe Terra. Asta îmi vine acum. Dacă vor asculta și vor începe să-și dizolve, practic, întunericul din inimă, atât. La cei mai mulți treziți a rămas punctul acela negru în mijloc, inimioara aceea cu lacăt. Sunt mulți treziți, dar mai au acea urmă de îndoială. Acolo e
dacă se dizolvă acea îndoială, mi-arată că se poate se scurge așa firicelul acela negru, ascensiunea este imediat. Undă, mi-arată o undă, se îngroașă acea undă care merge spre 5D. Adică încep să fie din ce în ce mai mulți? Asta Da. înseamnă? Da. Care merg spre 5D. Mi-arată acum, cine va asculta, dacă oamenii încep să înțeleagă că lumina nu vrea să vină cu forța și nu produce distrugere. Chiar și când se întoarce înapoi pe pământ, se întoarce să hrănească, nu să ardă. E atât de frumos, curge așa, s-a deschis un drum de aur către acel lac în 5D. Parcă lumina de acolo, din sfera aceea care s-a închis deasupra terei, curge pe pământ și se duce către acel lac în 5D. E un tablou foarte frumos. Da, pentru că s-a făcut legătura între Terra și 5D. Este un drum de lumină pe care oricine îl poate accesa în niște condiții pe care el singur trebuie să și le rezolve sau să și le îndeplinească, el cu el. Aici este munca individuală a fiecăruia, ca să ajungi pe acel drum de lumină auriu pe care tu l-ai văzut. Deci drumul este deschis. Ființele de lumină sunt aici ca să ajute în continuare. Au făcut și o protecție, înțeleg, ca să nu mai vină întunericul pe Terra. Să fim protejați. De asta ai văzut energia asta înaltă a lor, energia asta compactă a ființelor de lumină. Când le-ai chemat, ele vin atunci când tu ești pregătit. Dar fă-ți tu pregătirea asta înainte. Cuvântul vine la vindecat. Orgoliul scrie mare. Orgoliu. Deci ăsta trebuie să vindecăm. Altceva, ce mai este de vindecat? Vină. Să nu ne facem vină. Ok. Orgoliu-i primul, vină, Da. mândrie, și peste toate astea frică. Cum să vindece? Să ne spună o procedură pentru cei care nu știu, că până la urmă fiecare a învățat așa cum a crezut, cum a știut, cum a auzit. Cum spun ei să lucrăm cu toate energiile astea ca să le dizolvăm în lumină? Cum să facem? Îmbrăcăm cu iubire totul. Iubire din inimă. Mi-arată o inimă mare în mijlocul corpului uman, din piept, o inimă mare de aur care pompează lumină către toate cele cuvinte. Deci în momentul în care vine orgoliu, îl îmbraci cu iubire. Dizolvi totul în iubire. Dar iubirea din inimă. Ok. Deci acum l-am văzut pe Isus, cum face Isus cu noi. Ăsta e exemplu. Din inima lui de aur trimite iubirea aceea necondiționată, fără așteptări, fără judecată, fără eu l-am ajutat și el n-a făcut nimic. Deci asta trebuie să facem. Exemplul lui Isus. Fără așteptări. Trimiți iubire și atât. Nu te mai gândești, uite ce am făcut și uite cum mi-a răspuns. Că eu sunt bun și toți sunt răi. Chestii de genul ăsta. Când îți apare sentimentul ăsta, te oprești și ceri prin intenție cu puterea gândului ca iubirea din inima ta să îmbrace acea stare.
acel gând negativ, acea situație chiar dată de oamenii din jur sau faptul că ai atins o zonă conflictuală, să spunem. Chemi iubirea sau te duci în inima ta cu tot ce ai negativ și transformi. Așa? Mi-arată pe Domnul Iisus cu un mielușel în mână și este alb de lumină tot. Deci atât de mult ne iubește Iisus pe noi. Exact la iubirea aceea trebuie să ajungem. Iubirea necondiționată. Fără să așteptăm nimic în schimb. Pentru că noi primim deja, în momentul în care tu, văd acum, din inimă ai trimis acea lumină de aur în inimile tuturor care cer ajutor. Asta văd. Să ceară ajutor, tu deja ajungi, nu în 5D, în 7D. Mi-a arătat tot drumul pe care poți să-l faci și unde să ajungi. Să ajungi acolo, la nivelul acela în care să nu mai simți nicio durere, totul să fie iubire, pace și să fii mulțumit în interiorul tău. Să nu aștepți nimic și să ai totul. Da, ce frumos! Să nu aștepți nimic și să ai totul. Wow! Adică nu mai ajungi în zona aia în care nimic nu mai ceri și tot ai totul. Deci nu mai cer prosperitate, bucurie, sănătate. Eu deja le am. Da. Și nu ai nevoie de nimic, practic. Exact. Pentru că eu sunt acele energii, de fapt. Este în tine totul. Totul este în tine. Acel simbolul mielului alb este simbolul iubirii necondiționate. Da, exact. Simți, vine să spun, cum iei un miel proaspăt fătat, umed, așa, și îți place când îl mângâi, exact așa te simți cu mângâierea lui Isus. Exact acea senzație o ai când ești îmbrățișat de Isus. Și este atât de bine. Vezi că te duci în extazul celălalt, da? Îți vine să plângi, știu, de bucurie, de fericire. Bucurie, da. Ai simțit îmbrățișarea lui Isus, da? Deci uite, că și El e acolo. Da, este aici cu mine și practic sunt în interiorul luminii Lui. Sunt cu totul în această lumină și e o stare de căldură, de n-ai vrea să ieși de acolo. Da, ce frumos că o simt și eu. Și eu sunt acolo. Pot să spun, da? Că am simțit tot și mă abțin să nu plâng, da? Pentru că este puternic, da. Să plângem de bucurie. Exact, adică este un extaz din ăsta, așa, și o stare, că niște energii, da. Practic ceea ce putem arăta că poți să plângi de bucurie. Da, clar, da. Hai ca să ieșim cumva și de aici, este o stare foarte frumoasă, dar mai am o întrebare aici legat de miel. Oamenii au interpretat altfel să-l sacrifice pe miel. De ce? Mesajul lui Isus a fost pentru că mielul este acea energie pură, ca și un copil nou născut, o energie curată, o energie albă, că de asta s-a luat și mielul ca simbol. De ce oamenii au înțeles să sacrifice miei la naștere, da? La Paște, de exemplu? M-ați scos din starea aceea minunată. Păi te-am scos că ajunge, am și spus, suntem prea, începem să plângem. De asta te-am și scos, pentru că și eu eram prea adânc în starea respectivă rămasă.
Știi, la un moment dat, chiar și Sagitar a spus că sunt așa niște energii puternice în univers că nu-i mai vine să se întoarcă. Deci am zis, hai să ne întoarcem cumva, că mai avem treabă aici, să nu rămânem. Putem rămâne, putem crea din nou acea imagine, dar vreau să înțeleg de ce oamenii au interpretat că mielul trebuie sacrificat. Trebuie să vă spun, pentru că am ieșit din sfera lui Isus, am ieșit blând, dar altfel aș fi fost într-o baie de acid. Simt că curge acid din gât până în abdomenul meu. Răspunsul este că oamenii au creat, sau nu oamenii, prin oameni s-a creat sacrificiul, să tai legătura cu Isus, cu divinitatea. Sacrificiul animalelor pentru divinitate nu este doar al părții de întuneric. Văd un demon în fața mea. Roșu. Ești protejată, da? Ca să se știe că nu ți se întâmplă nimic, Iisus, ființele de lumină sunt acolo. Am vrut ca să înțeleagă și oamenii ce se întâmplă când înțeleg, să spunem, greșit un mesaj, pentru că asta este. Înțelegi? Cu sânge. Deci toate sacrificiile cu sânge sunt pentru a hrăni demonii. Iisus vrea iubire, vrea acea lumină din inima noastră. Deci ce văd nu e frumos, ce văd, cum cu cât sacrificăm pentru divinitate, se duce în divinitatea cealaltă, în partea cealaltă. Adică hrănim partea de întuneric cu toate entitățile de care știm. Cum ai văzut, a apărut imediat demonul, cum te-am scos de acolo și te-am dus pe zona asta, ca să înțelegem că nu ăsta a fost mesajul lui Isus, pentru că s-a împământenit, să spunem, porcul de Crăciun și mielul de Paști, da? Mielul care este un simbol al purității, al curățirii, al energiei, iubirii necondiționate, exact cum ai spus. Ori noi, cine a venit cu cine? Mă rog, de ce a venit informația asta distorsionată și luată de bună că așa mi s-a indicat? Că așa... Acid, simt ca un foc în abdomenul meu, au fost date presacrificiu chiar și suflete de copii. Da, și încă sunt. Chiar și copii și simt o greutate în abdomen, sunt cercuri de foc în abdomen. Acest demon se mărește din ce în ce mai mult și acel mare contur are atașat de el toate sufletele care au fost duse acolo. Cum le putem elibera? Te rog să vii cu iubire în continuare, da? Încarcă tot cu iubire, că știm, sunt ființele de lumină, este Isus, cere ajutorul, te rog, dacă poate elibera sufletele preluate de demon prin așa ceva, prin sacrificii. Asta, ființele de lumină au înconjurat acel demon, practic l-au băgat într-o sferă de... Se pompează lumină și în abdomenul meu. Exact, păi da, ca să te eliberezi, de-aia am și spus, le cerem ajutorul, pentru că am văzut că atunci când ceri, ele și vin și te ajută, da? Se micșoreze acel demon, râde, este milenar, este de mii de ani el, foarte vechi. A indus oamenilor că ceea ce fac bine și doar stare falsă de bine s-a creat în jurul oamenilor și a câștigat suflete cu acele sacrificii. Și îmi vine acum din popor, se sacrifică animale și se toarnă sânge la temelie. Se pun bani busuioc și văd o găină pestriță sacrificată să curgă sânge pe acea temelie.
Practic, acea casă nu este cu lumină, este cu o lumină falsă. Acele familii, acele case n-au dăinuit. Adică aici ne-am dus în zona de vrăj, de magie neagră, cu găina. Sacrificăm pentru prosperitate și văd în același timp la construcția caselor că se fac acele cruci de lemn cu pâine, cu spice de grâu, cu busuioc și ștergare și aia e cu lumină, aia trebuie făcut, nu sacrificiu de animale la temelie. Lumina nu vrea sacrificiu, ne arată doar lumină partea aceea unde punem, practic crucea este energia lui Isus. Asta trebuie adus. Să cerem binecuvântare din cer. Cu simbolul prosperității este pâinea, spicele de grâu. Simbolul abundenței și a bunăstării este busuiocul. Asta trebuie să facem noi. Două extreme, fără sacrificiu de animale, de vieți. Nicio viață nu trebuie sacrificată pentru a obține tu binele. Binele doar cu iubire. Adică nu iei o viață că te gândești că o să-ți fie bine. N-are cum să-ți fie bine, pentru că ai făcut un sacrificiu. Este o creație, indiferent că-i găină, că-i oaie, că-i porc, că-i copil. Da? Tot creație este și n-are cum să-ți meargă ție bine crezând în niște ritualuri care de fapt sunt ritualuri demonice. Foc. Astea sunt ritualuri pentru partea de întuneric cu foc. Foc în întuneric. Nu e de la Isus, nu este de la divinitatea reală și adevărată. Practic hrănește partea cealaltă. Toate ritualurile care se fac pentru partea de întuneric. Ritualuri cu sacrificii. Nu trebuie să sacrificăm nimic. Trebuie doar să cerem binecuvântarea lui Isus și avem totul. Mântuirea și binecuvântarea. Da, asta vreau să spun, din inima noastră să plece acea lumină. Noi să fim lumină, lumina aceea pură, orbitoare. Când s-au făcut sacrificii cu sânge, s-a dus mai departe și pe arbore? Da, îl văd în flăcări. Cum poate o ființă de lumină care știe de pe arbore să curețe energia străbunilor, strămoșilor, care au crezut în așa ritualuri și le-au făcut? Cum spui tu, la temelia casei sau au făcut, eu știu, tăiatul găinii pentru nu știu ce alte dorințe, să îi se îndeplinească sau să aibă bunăstare sau să aibă diverse lucruri. Cum să facă să curețe acea energie de sacrificiu al unor suflete, da? Sau al unor ființe de pe Terra, ca să nu se mai ducă pe arbore la viitoarele generații? Îl văd din nou pe Isus, care dă drumul la acea lumină din inima lui, umplând cu iubire. Deci tot ce a fost făcut să fie transformat în iubirea lui Isus. Deci noi putem cere asta, da? Putem cere Îi asta. cer ajutor lui Isus să curețe de așa ceva arborii, da? Dacă mai au... Am văzut o livadă de arbori genealogici în flăcări. Da. Flăcări peste tot, chiar și printre toată livada ardea în flăcări și în momentul în care a apărut Isus și a dat drumul la raza de lumină din inimă, am văzut cum se stinge focul și acei arbori s-au transformat în curcubeie, arbori de curcubeie. Deci totul se poate curăța și transforma instant atunci când ceri din inimă cu iubire, da? Inimă cu iubire, cu iubirea pură.
Asta este informația pe care am dat-o și chiar acum s-au curățat niște arbori, că au vrut și au cerut, da? S-au curățat, livada mea este plină de curcubeie. Și a mea cum e? Livada mea cum e? Toată livada, tu ai fost aici cu mine toată. Da, frumos, foarte frumos. Wow, într-adevăr este o energie magică, pot să spun, energia lui Isus. Îi mulțumim tare mult. Dacă mai vrea să ne mai transmită ceva, Fiți iubire și stați în iubire. da, Zâmbește acum așa, a plecat capul puțin. da, E divin. da. Suntem iubiți. Suntem iubiți, dar ei nu pot să treacă bariera dacă nu le cerem. Asta mi-arată încă o dată. Și nu le cerem și nu suntem nici pregătiți. Da, da. Da? Deci sunt două elemente importante în vremea asta. Da, trebuie să ne dăm voie. Deci așa, să ne dăm voie, noi, nouă. Să ne dăm voie să primim lumina și iubirea lor, da? Exact. Și să avem încredere. Și s-a făcut așa o lumină pe tot pământul. E o lumină foarte frumoasă. Da. Cred că rămânem aici încă niște ore, nu? În imaginea asta minunată. Deci, Foarte frumos, e într-adevăr. Aș vrea să te scanez și pe tine. Uită-te la corpul tău, uită-te la chakre, uită-te la corpurile astrale, vezi cum sunt. După această sesiune minunată și după atâta lumină, ar trebui să fie o explozie de lumină, da? Să nu ai absolut nimic. eu am într-un tub de lumină, practic, ca și cum mai face un remene și ești în acel tub, ca să se înțeleagă, e la nivel mult mai înalt, dar și văd o undă de lumină, mă scanează din creștere până în cap, până în picioare și nu văd nimic, este doar lumină tot. Și simt energie caldă în tot corpul. Deci nu mai ai absolut nimic. Când spun cuvântul karmă, când spun cuvântul legătură adusă din alte vieți, când spun cicluri neînchise, mai le simți în tine, mai ai legătură cu ele, mai ai legătură cu vieți trecute nerezolvate, cu energii pe care nu le-ai schimbat în lumină, iubire și pace, nu le-ai transformat, mai ai așa ceva? Am Da? văzut o sferă, s-a ridicat din mine, o sferă cu părți de întuneric, cu cavaluri ca un fum așa, dar s-a luat totul, s-a luat în acea sferă tot. Da. Adică toate umbrele și tot ce mai aveai necurățat s-a adunat acolo, nu? Da, da. Ce frumos! Păi așa să rămâi, numai lumină și cu toate aceste imagini minunate. Bineînțeles că am avut și acea parte care ai văzut-o cu acid, ca să vezi că și întunericul încă este prezent, da? Prin ceea ce fac oamenii. Oamenii îl aduc în prezent prin ceea ce gândesc, acționează, manifestă. Că despre asta este vorba, de noi depinde. Asta vreau să spun. Dacă tu chemi lumina, vine lumina. Dacă prin faptele tale, prin gândurile tale chemi întunericul,
se mărește cu cât îl hrănești mai mult. Deci cu cât este mai el se hrănește practic cu ceea ce îi dăm. Exact. Dacă dai lumină, el se va transforma în lumină. Dar nu lumină directă. Iubire. Iubirea din inimă, cum ai spus. Dacă noi oamenii cerem lumină și nu suntem pregătiți, ne putem proteja ridicând mâna, este mâna energetică, practic. Suntem protejați și ne dăm seama că mai avem de lucru, partea de întuneric nu e bine să trimitem lumină, doar iubire. Iubire necondiționată. Și pompăm iubire până când o va simți. Mi-arată așa cum se duc fire de lumină către inima lui și încet, încet îl străpunge și începe să se lumineze. Dar greu se duce, trebuie muncă, susținere, răbdare, vine răbdare, să avem răbdare. Și să înțelegem procesul și să susținem procesul prin elementele care ni s-au dat de lumină. Lumina, într-adevăr, dacă o trimiți, ea poate și să ardă. De asta ai văzut că unii își pun mâna ca să se protejeze, că nu sunt pregătiți pentru atâta lumină. Iubirea, în schimb, este pentru toți, da? Iubirea necondiționată, că de fapt Iisus iubire necondiționată ne-a adus. El a fost iubire și asta a transmis. Asta să fim. Iubirea. Da, exact. Bun, dacă mai este ceva de spus, mai ai ceva de transmis? Ne mai transmit ceva, ființele de lumină, că a fost tare frumos, nici mie nu mai îmi vine să mă desprind de aici. Da, trebuie să stăm în iubirea lui Isus. Și să nu renunțăm la iubirea lui, da? Mulțumim tuturor!